în război. Mă, mie nu ai ce să-mi faci. Mie... Mă, dar eu vin la Londra și îți stai gâtul, mă, tu nu cred că ai înțeles, mă. Bă, tu mie mai mult rău decât m-ai făcut, nu pot să-mi fac. Eu fac ca tine, să sun oameni, să fac nu știu ce. Mă, tai sună. Spun nu știu cum. Tu ești nebun. Eu ce am, eu am cu tine. Și nu rezolv problemele cu tine. Vin, îți fut un cuțit în gât. Înțelegi? Îți fut un șpiț în cur. Și după aia mă pun și beau un pahar de vin. Înțelegi? Așa, picior peste picior și cu tocuri roșii. Bă, dar tu plângi acum? Nu, mă bucur. Tu ești beată, mă. Ia sună pe Tango să te văd. Tu ești mai prost ca prostia. Tu dacă n-ai băut alcool să mă ardă focul. Mă știi pe mine să beau, mă, tâmpitule? Păi nu te știu, dar nici nu mă miră nimica. Aia apucături iar. Dar nici nu mă miră nimica că prea urât vorbești cu mine și prea mă ameninți. Nu, eu îți spun ce o să fac eu. Deci nu e amenințare, mă informez. Nu să procedez cu tine. Să mă vadă lumea cine-s eu, să vin să fac, să nu știu ce. Mă înțelegi? Eu ce am, eu am cu tine. Vin, te caut, te găsesc, îți dau și după aia mă relaxez. Nu știu cum să spun, dar nu mai convins deloc. Nu? Deloc. Păi nu, că tu ce-ți dorești mai mult din toată inima e ca eu să vin după tine să te caut. Asta vrei tu, de fapt. Eu? Tu acum când auzi din gura mea astea, pe tine te fascinează. Tu deja ți-ai și imaginat. Eu în tocuri roșii, cu pahar de vin în mână. Wow, ce zici, Luciane? E băut, așa-i? Dă să te văd pe Tango, tu ești băută, crede-mă. Ce prost. Uite, și Lucian zice că nu e posibil. Da, știu. Vezi că e mătușa ta, nebunule. Grijă mare. Nu, nebun ești tu dintre noi doi. Ai fost întotdeauna. Tu Și mincinos. sună-l pe Florinel și amenință-l pe el. Cu viață dublă. Nu, eu... Îți arăt ce înseamnă vieți duble și să fost viețile oamenilor. Nu te arăsa, mătii, ce să arăți tu că ești văd de Dacă nu astea? te blestem fiecare moment care tu m-ai cunoscut și ai stat cu mine, las că vezi. Ia... După ce te tai, pun sare pe tine. Și mă coș. Nu te cost, doar pun sare. Te condimentez. Și pe unde curge sânge, vin și îți ling așa. Să te gust. Cum l-ai lins după pereți la tine în casă, nu? Pe pereți l-am țucat prostul, nu l-am lins. Înțelegi? Da, când vii să mă tai și să mă omori? Abia aștept. Vin acum odată cu Bianca să ne facem companie. Mai nu, vine săptămâna aia la altă. Nu. Știi că nu-mi place să te fut după altele. Doar înainte. Asta a fost pretenția mea dintotdeauna. Și asta ce înseamnă? Și nici măcar aia n-ai putut să respecti. Și asta ce înseamnă? Asta ce înseamnă? Că vine ai... Ce mă jură cu aia? Uite acolo, în secta. Dar tu de prost ești, eu să te jur și tu să râzi, mă. Pe ce vrei să fac? Că mi-e drag de tine. Mi-e drag. Mi-e drag. Mi-e drag de tine. Am uitat să zic că m-am apucat de fumat. Dar nu mă miră nimic. Ți-am zis că nu mă miră nimic. Nu, zic ca să nu afli iar de la alții și să-mi spui că eu am mințit. Dar nu e mai treaba mea, că nu mai ești găgica mea. Nu cred că nu-i mai treaba ta. Adică nu mă mai interesează ca înainte, am vrut să zic. Adică de acum o să-mi cumperi și țigări, înțelegi? Vai de capul tău. Da. Păcate. Stai. Să zic eu cum o să fie. Nu. Hai să zic eu cum o să... Hai să zic eu cum o să fie, că mie nu-mi convine nimic. O să fie în felul următor. Când ai nevoie de ceva, încearcă dincolo. Nu, hai să zic eu cum o să fie. Și de țigări și de ce vrei. Convine. Mie nu-mi convine, nici nu te deranja să-mi explici. Vrei să zic cum? Mai nu mă interesează. Bate în
interesează, nu mă faci pe deșteptul. Fii atent aici. Deci, tu lucrezi, eu stau acasă. Înțelegi? Eu fumez, tu lucrezi, tu îmi dai bani mie ca eu să fumez. După aia, tu îmi dai bani mie ca să trimit lui mami acasă. După aia, tot tu îmi dai bani, tot ei să-i trimit acasă. Scuză-mă că te întrerup. Le-ai scris pe listă acum? De pe foaie mi le dictezi? Și după aia tu o să lucri într-una și eu o să stau acasă să mă relaxez și să te aștept. Ce spui? Păi cum să facem așa ceva dacă tu ești cu Florin? Tu ești proastă? Păi ce are? Vreau să-mi fac și eu ca tine o viață dublă. Ca mine nu poți. Nu încerca să mă copiezi că ți-am zis că e greu. Nu vrei așa? Nu. Și dacă îl las, vrei? Nu. Dacă pula mea vrei tu? Că bani nu măta de la mine, din munca mea niciodată. Nu, întotdeauna ai vrut să spui. Nu, niciodată, te asigur. Dacă vrei cu măta, o să muncești și o să-i trimiți tu. Uite, eu n-am chef să muncesc, că am muncit destul pentru tine. Vai de capul tău. Că ai 27 de ani, nu ți rușine. Nici dacă ai, așa vorbești de parcă ai lucrat o viață întreagă. Deci tu n-ai lucrat cât am lucrat eu. Și acum e rândul tău să lucri tu, să stau eu, să-mi dai bani să trimit acasă, cum făceai tu. Înțelegi? Și eu nu ți-am zis ție că nu-ți dau din cauza că tu îi trimiți lui Adriana. Ai înțeles? Bă, Așa că nici pe tine nu te Adriana nu-i măta. Unul la Dar nu mă mână. interesează. Doi la mână, situațiile noastre sunt foarte diferite una de alta. Dar mă doare pe mine în cur. Dacă tu erai măritată și ne cunoșteam după aceea și situația era aceeași, bineînțeles că te susțineam. Chiar dacă tu, în final, din ce-ți dădeam ție, să ajungea și la familie. Că a fost și invers de multe ori. Înțelegi? Cum a fost? Păi, a fost și invers. Invers cum? Păi las, că nu numai tu mai da mie, că ți-am dat și eu ție. Da? Că nu la fel și așa, sau bineînțeles că tu ții minte numai când mai dat tu, tragă măta și în gură ei. Când m-ai dat mie? Niciodată nu ți-am dat. Fut pe măta în gură, niciodată, numai tu ai dat. dat? Numai tu. La ruletă, mai dat Nu că n-am câștigat la ruletă. Bă, nesimțit-o, eu nu-s ca tine. Eu tare mică, tu ți-ai și notat. Mă, tare mică, tu ți-ai și notat când m-ai dat. Mi-ai trimis bani de 2 ori. Bă, nesimțit-o. Asta m-ai dat mie. Nesimțit-o. Eu, spre deosebire de tine, nu notez și așa mai departe. Ce dau și ce asta. La mine ce-a fost, nu contează. Că tu mai mult și eu mai puțin sau invers, niciun fel de În problemă. viața ta nu m-ai cumpărat un cadou. Pe cum să-ți cumpăr dacă îți cumpără Florin? Într-un an ai și uitat să-mi spui la mulți ani de ziua mea. Nu pot să cred. Mă, Deci nu pot să cred. ascultă-mă. Ești un nesimțit, înțelegi? Foarte nesimțit. Foarte Ești nesimțit. un depravat de om, un distrus. Mama mea o zis așa, decât prost, mai bine nesimțit. Da. Femeie, tu ești beată acum, crede-mă, și tu vrei ceartă, dar eu nu mă cer cu tine. Dar eu nu mă cer cu Ceartă-te tine. cu Florin că tu ești beată, eu după voce te simt. Da, ce prost ești. Tu o să devii cât de curând drogangistă și alcoolistă. Asta îți dorești. Aici nu-i vorba de ce-mi doresc eu. Că Drogangistă poți să devin numai dacă tu- mă duci la Londra, că acolo e lumea lor. tu, femeie cum trebuie, cum aș dori eu să fii, tu nu poți să fii, înțelegi? Nu, eu am fost. Ai fost cât timp te-am putut controla. Când te-am scăpat, te-ai dus. Da. Ca la final să dai vina pe mine, că toate îți dăm vina mea. Dar ți-am zis, atât ai noroc că poți să dai vina pe mine, că altfel tu ai nebunii. Deci tu ai merge la psiholog, ai fi depresivă, alcoolistă și drogangistă. La psiholog oricum o să merg. Bine faci. Chiar ai nevoie. Cu tu cu viața mea. La ce m-ai spus acum chiar ai nevoie, crede-mă. Da.
Spune-mi cât costă că îl plătesc eu psihologul pentru tine. Pe tocmai de-aia, trimite-mi bani să mă duc. Îți trimit bani când vreau eu, nu când vrei tu. Tu îmi trimiți când vreau eu, că eu ți-am trimis când ai vrut tu, ai înțeles? Nu când am vrut eu. Să-ți trimită cine te fute atunci, bine? Și pe tine te futea altele și îți trimiteam eu, așa că trimiți bani că așa vreau eu. Auzi, nu vreau să ne certăm pe tema asta. Nu ești gagica mea în momentul de față, nu mai ce-a fost înainte, deci nu mai poți să ai pretențiile care le aveai înainte și așa mai departe. Nici eu nu mai am motivele, nici eu nu mai am motive să fac sacrificiile care le făceam înainte. Nu știu dacă mă înțelegi. Tu n-ai făcut în viața ta sacrificii. Nu, dacă în opinia ta e așa, îmi pare rău. Ce sacrificii ai făcut? Că am mințit acasă, vii la mine să-mi tragi o pulică. Aia ai făcut. Du-te. Era sacrificiu, nu? Bă, nesimțit, vezi că te aude Lucian. Deci tu chiar ești nesimțit în ultimul. Deci vezi că te aude Lucian ce vorbești. Nu ți rușine. Dar la cât ești de biată, te cred că ai uitat și de bun simț și nu ți rușine. Doamne, ce prost ești. Sună-mă pe tango, mă, tâmpitule. Păi oricum, că trebuie să-ți dau fiola, că nu-mi dau seama că tu ești actrița în ultimul timp. Hai, dă-mi Și fiola, nu mă ești prind. prost. Nu mă prind că tu ești actriță.